emoțiile pe care noi le trăim nu trebuie să domine acțiunile pe care le producem și le facem. S-ar putea să simți de multe ori teamă în inima ta față de multe lucruri. Adrenalina situației s-ar putea să te cuprindă într-un așa mod încât să experimentezi acest sentiment de teamă, de frică. Însă, acțiunile în cele din urmă trebuie să arate că tu te încrezi în Dumnezeu. Ascultați, 27 spune că Moise nu s-a temut și a îndurat, a perseverat. A rămas pe poziție și a zis, indiferent de ceea ce Dumnezeu hotărăște, mă încred în providența Lui. Părinții lui, deși au trăit aceste emoții ale fricii, ale temerii, într-un anumit fel ei nu s-au temut, și asta spune și Scriptura, pentru că s-au încrezut în Dumnezeu. Și faptul că s-au încrezut în Dumnezeu a arătat că n-au fost copleșiți de aceste emoții astfel încât să le cuprindă acțiunile lor. Moașele s-au temut de Dumnezeu, ne spune de asemenea narațiunea din Exod, și au curățat viețile copiilor împotriva faraonului. Adică nu le era teamă de faraon când făceau lucrul ăsta, zice, oricum nu contează ce zice faraon. Nu, cu siguranță că se temeau, însă s-au temut mai mult de cine? De Dumnezeu. Și acțiunile lor au arătat lucrul acesta. Nu că ele n-ar fi trăit niște emoții de-astea de teamă. Dacă o să ne prindă cineva când facem lucrul ăsta. Nu. Cu siguranță că adrenalina a fost la maxim și au simțit pe pielea lor anumite lucruri. Însă acțiunile lor au arătat că în cele din urmă ele se tem de cine? De Dumnezeu. Și s-a întâmplat la fel în cazul lui Moise, s-a întâmplat la fel în cazul părinților lui. Reverența sau închinarea sau încrederea lor era în Dumnezeu. Vedeți? Când spunem că nu ne temem de ce oamenii ne pot face, nu spunem că nu vom experimenta teamă. Adică în momentul în care vezi o sabie că stă deasupra capului tău să stai capul, nu poți să spui că nu, în stomac nu vei simți anumite emoții, nu? Biologic, ce ziceți, doctori? Nu, sunt. N-ai cum, adrenalina care ți intră în corp, care tot ce produce creierul, da? Adică te va copleși toate acelea. Însă noi suntem dincolo de fizic, suntem dincolo de aceste experiențe pe care trupul nostru din punct de vedere biologic le produce. Și noi vom sta și vom îndura totul sub sabia aceea pentru că ne încredem în El. Înțelegeți? Și de aceea putem spune că în fața acestor persecuții stăm fără teamă. Pentru că încrederea noastră este în Dumnezeu. Nu că nu vom trăi nu știu ce emoții, da? Că vezi că, ia uite, plânge la mormântare, plânge. Înseamnă că nu-L iubește pe Dumnezeu. Ok. Adică dacă îl iubești pe Dumnezeu, nu trebuie să plângi, nu trebuie să experimentezi durerea și aceste emoții care sunt niște emoții normale. Nu trebuie. Nu, Biblia nu spune nicăieri lucrul ăsta. Și în momentul în care eu sufăr și în momentul în care sunt îndurerat și în momentul în care trăiesc aceste emoții de teamă, ele să nu mă copleșească, să nu copleșească sufletul meu, ci din contră să fie acolo în timp ce în sufletul meu mă încred în Domnul și zic, Dumnezeu este providențial, Dumnezeu e suveran. Și mă liniștește. Și asta este cu adevărat imaginea unui credincios.